Pentru aproape 40.000 de români, Ziua Națională înseamnă mâncare și băutură gratis. Ca de obicei, primăriile, în special cele din capitală, se întrec în a oferi tradiționalele sarmale, fasole cu cârnați, friptură, țuică și vin fiert. În București, primăriile sectoarelor 2 și 6 au pregătit peste 20.000 de porții de fasole cu costiță, gătită după o rețetă ostășească. În plus, bucureștenii mai primesc și câte un pahar de țuică fiartă. În Alba Iulia s-a pregătit mai mult de o tonă de friptură și cârnați, dar și 600 de litri de vin. Și în Craiova, primăria le va oferi participanților la sărbătoarea Zilei Naționale 8.000 de meniuri care conțin sarmale, fasole cu cârnați, chifle și vin fiert. Alte mii de porții de fasole cu cârnați, sarmale, dar și vin fiert sau țuică fiartă vor fi împărțite în Pașcan, Botoșan sau Galați. Ziua Națională este sărbătorită și în Afganistan. Militarii români din teatrele de operațiuni le-au transmis un gând bun celor de acasă. La mulți ani românilor din țară și din afara țării, la mulți ani Armatei României cu ocazia zilei de 1 decembrie, la mulți ani tuturor militarilor români care sunt la datorie și îndeplinesc misiunea în afara teritoriului național în teatrele de operații. Cu ocazia zilei de 1 decembrie doresc tuturor colegilor noștri din țară, familiilor noastre, celor care ne-au pregătit și ne-au ajutat în procesul de pregătire și tuturor celor care cu sufletul sunt alături de noi, la mulți ani, din tot sufletul celor care ne aflăm aici, în camp Apaș, Afganistan. Pentru ziua de 1 decembrie a românilor le dorim la mulți ani celor din țară, colegilor, celor din efobiuri, familiilor, soțiilor și copiilor noștri. La mulți ani, România! Din Afganistan, pentru România, putem Charlie 2, Bătorești, un sincer la mulți ani! Transmit cele mai calde gânduri de sănătate, de iubire, familiei, prietenilor, colegilor și nu în ultimul rând celor care sunt alături de noi. Un sincer și călduros la mulți ani, România! La mulți ani, România! La mulți ani, dragi colegi! Cu ocazia zilei de 1 decembrie, toate gândurile noastre bune sunt dreapte de aici, din Afganistan, către cei de acasă. La mulți ani tuturor membrilor Armatei Române, la mulți ani familiei mele, la mulți ani colegilor mei, la mulți ani tuturor prietenilor. Vă iubim! Cu ocazia Zilei Naționale a României, doresc tuturor românilor la mulți ani, multă sănătate familiei, prietenilor și toate cele bune. De aici, din Afganistan, vă doresc tuturor românilor un călduros la mulți ani. La mulți ani, România! Ziua Națională este un prilej de mare sărbătoare pentru toate popoarele. Cu ocazia Zilei Naționale a României, din Fob Lagman, Afganistan, vă urăm multă sănătate și bucurie în suflet. La mulți ani tuturor românilor, oriunde v-ați afla. Cu ocazia zilei de 1 decembrie, de aici, din Kalat, Afganistan, urez tuturor românilor, de oriunde ar fi, sănătate și multă fericire. Mulțumesc colegilor cu care am colaborat pe parcursul întregii misiuni și împreună vă spunem... La mulți ani, România! Nu vezi că Dumnezeu are 7 miliarde și toți îi dă la toți. Și n-are cum să ne ajute pe toți, da. El ne ajută, practic, dar până la, dacă el ne trimite 10 pâini, de acolo îmi trimite mie 10 pâini, ca să, până la mine știi cât mai ajunge, dacă mai ajunge una. Dacă le-ar aduce el personal, le-ar aduce pe toate. Dar așa trece prin multe mâini, domnule, și fiecare oprește cu una. Mai văzut și la pachete trimise de oameni din țări străine, n-am mai ajuns aici la... Le-a oprit poștașe și altă și altă. E jale. Uite, asta e de la Tombiron, dar la Porumbei și asta. Dar de multe ori am mâncat și eu. Și ceapa asta? Și... Nu-mi trebuie de pleașcă, de pleașcă de la vechin. A încercat să-mi dea să mă prostească și să-mi ia lui. Uite, asta e de la Tombiron. Și mai târziu mai mănânc o leacă și le spăl. Și le spăl și mai mănânc. Și nu-mi trebuie de la... E jale cât de răi oameni. De la Tombiron mănânc că nu mi-ajunge pestea și medicamente. Uite, am brânză de vaș cu apă rece. Adică am încălzit-o aleacă de acasă. Mă chinui foarte tare. Dom'le! Sunt mai rei oamenii la ora actuală decât carnivorile din jungle.